Salut, tuturor, eu sunt Gaming Super și bine ați venit la episodul cu numărul 2, mi se pare, sau 3, din seria noastră la pariuri. Haideți, știu că n-am mai postat de mult și am zis, haideți, bă, să postăm că, hai să postăm că, pana mea, hai să vedem ce mai am la depozit, de băgat. Nu știu, o să bag ceva, o să încep cu ceva ușor sau greu, nu știu, loc. Nu. Asta 3 euro. Nu. Ia să vedem ce mai cer. Bag pe ăsta. Asta nu. Ăsta da. Ăsta nu. Nu. Bag. Șertică da. Atunci s-ar putea bag ăsta și cu ăsta. Trebuie să renunț la ăsta și le bag pe ăsta. Cam atât ar fi. Și intrăm cu 428. Băi, e bine. Ok, o să... nu, vreau să pun pauză și să... Ok, așteptăm. Sper să câștigăm, să nu pierdem ca ratația. Asta ce-a băgat 20 să mor eu. Am șanse să bat grămadă. Ia asta cu 347. Băgat ceva. Care mi se pare că a băgat ăsta și cu ăsta. 255. A băgat două cuțite. E bine, băiatul. Pe mine nu. Ce fac, mă? Așa, altul. Praf. A băgat un cuțit, e bine. 1, 2, 3 cuțite. Dă-mi auzi, mă. Asta cu 21 și intră bursul acum. 30% șanse. Bă, e ceva. Sper să nu pierd. Doamne, te rog să câștig. Este, bă! Este, bă! Am câștigat cuțit! Inventory. Trebuie să vedem ce am câștigat. Dă-i mă mai jos. Așa, bag. Ia să vedem. 1, 2, 3 cuțite. Da. Glocul ăsta l-a băgat, e bun rău. Hai să mai pariem o dată. Să bag cuțitele? Nu, n-aș vrea să le pierd. Nu, chiar nu vreau să le pierd. O să bag mai întâi glocul. Ia să vedem ce am mai băgat ăștia. 4 euro. Vreau ceva de 100 neapraf. Ia să... Păi, habar. Mă, ce ascund, frate? De șerdigă, mamă, să-mi bag piciorul. Cerme de căcat primesc ăștia. Și ăștia dau accept ca proști. Cât de prost să fi dai accept. Îmi bag piciorul. Ok. Uite-l pe ăsta de 73. Nu, ăsta, care era următorul? Ăsta. Și câte am până acum? 3 arme? Nu, cuțit nu vreau să bag. Să bag sau să nu bag? Hai să bag. Vreau să scap de asta că e 43 și mai trebuie una. Asta. Ok. Oh my fucking god, ce-am făcut. Bă, sunt 739, mamă!
25, slab. Să mă bag acum. Sau să mă aștept. Hai să mă aștept. Am mai intrat unul cu 13. Hai, mă bag și eu. 83%! Ai, di pana mea. L-a băgat pe ăla de a băgat 2 cuțite, e bine. Bravo, boss. Așa ești. 43%, sper să nu pierd. Doamne, ține cu mine. Ah, fuck yourself, God. Asta e. Măcar am scăpat de... Hai să mai... Nu. Păi bun, deci cam atât a fost cu acest episod de pariu. Știu că a fost un episod scurt, dar n-am ce să fac. Eu sper că v-a plăcut, că am câștigat și am pierdut. Am făcut și o rimă. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!